E, măi. Dar nu-i zăpadă. Uf, sărat. Ce are? Da. Face reclamă la Coca-Cola. Da, ce lăbuți are tu. Cred că a fost pentru ei asta iarnă. Cât a fost de lungă iarna, că a fost bailan pentru ei. Abia așteaptă săraci să vină iarna. Bun, am văzut-o. Hai, ne mergem? Cristiana, влай, как мы едем? Я закажу финтуш по фронту. Ce are? Финтуш, она, Nu știu, vrea să zic Alex ceva, dar n-am înțeles exact ce ai zis. Uite acolo Ia merge vreau. aici. Mami? Ce am? Nu, dar știu dacă tu sau Cristiana. De cine ziceai? De ea sau de Cristiana? Ah, Am spus că aveau firmituri, s-au părut că aveau firmituri până pe frunte. ah, Acolo vreau. Erau altceva. Mami, o acolo. să mergem. Altceva ce? Niște buline, nu știu. Vezi că cine știe ce animale și alea, la nu știu, învăță mai dar nu știi. Look me. Look. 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 Vrei să rămâi la loc aici? Nu vrei să rămâi la loc? Sigur? Nu, e că și aici, și data trecută erau cu alpici. Tigru, da. Cristiana. Noi suntem aici. Doar undeva în spate. Mistig, mami. Ce? Ți frig? Dau geaca pe tine? Păi dacă ți frig, hai să dau geaca pe tine.